voi fi o gogu, dar nici mata. Semnalizare că te oprești. Tu, nu te plictisești singură. Nici măcar nu s-a uitat, frate, în dreapta. În stânga, pardon. Nici măcar nu s-a uitat. Ai văzut cum mergea? Zici că era... Măi băiete, mă super să știi. Hai de mama noastră. Și o să mă aștepte, drăgăstoasă, până vin. De unde? De unde? De unde vin? Până mâine la prânz nu este o veșnicie. Uite, ca să înțelegi tu cât de nesimțită asta, vezi? De asta zic, bă, ai loc de parcare acolo, frate. Pușca mea. Uite, vezi, s-a încurcat tot traficul. Pentru alea 2 minute sau... 2 minute, șeful, stau și eu aici. Bă, nu mai mergeți, mă, pe chestia asta, nu știu, mi se pare o scuză foarte tâmpită, mă scuzați, și foarte egoistă, în primul rând. 2 minute, șeful, stau și eu aici. Bă, alea 2 minute se pot transforma în jumătate de oră. Tu jumătate de oră ai încurcat tot traficul. Și știu că da, bă, nu contează. Important e că v-ați rezolvat voi treaba. Am înțeles și chestia asta. Că... Da. Dacă toți am face la fel, nici ție nu ți-ar conveni dacă ai fi nevoie să treci pe acolo și noi am blocat traficul. Îți zic eu sigur că asta e chestia, știi? Că mulți găsesc scuza asta cu... V-am zis, 2 secunde, șeful, 2 minute am stat și eu, șeful, ce mare lucru, 2 minute. Dar dacă eu l-aș încurca pe el, mamă, păi m-ar înjura și de mamă, și de tată, și de toată lumea, frate. Cum l-am blocat eu pe el, că sunt un porc, că sunt, știi? Asta e chestia, că dacă tu le faci celor care fac chestiile astea, te înjură. Că bă, ești nesimțit, știi? Dar ei au voie să fac. Adică ei nu văd gunoiul din ochii lor, știi? Doar din ochii altora. Păcat, băi, că s-a ajuns așa. Că de asta, bă, am ajuns pe locul 1, bă. Locul 1, bă, la accidente rutiere. Doar din chestia asta de nesimțire. Dar de-aia pe față, așa. Ăla merge cu semnal dreapta. Când faci, tată, dreapta? Ai trecut de 2 străzi. Tot semnal dreapta. Ia, dacă treci și de asta... Ușor, doamnă, nu mai alergați pe trecere, doamnă, că nu vă fugărește nimeni. Ah, ce bine așa. Intra aer pe după gât, așa pe după ceafă, pe după. Și mă ia așa pe după, știi? Și mamă cum este pe după. Wow! Doamne, ce răcoare e pe după. De drag să mergi așa pe după. M-am tâmpit. Ai pentru ce? Că din oraș vin puțin, știi? Dar din zona asta vin mult și uite și tu câtă coadă aici. Dacă nu mai dai voie și de acolo și de acolo, ori se formează parcaj, nu mai este niciunul, ori se formează aici. Una din astea 23. E puțin așa și de acolo și de acolo.
Când ajung acasă vreau să-mi slăbesc puțin, să-mi reglez un pic ambreiajul. Am schimbat plăcuțele de ambreiaj și acum e mai strâns un pic și nu prea îmi convine. Prea îmi place. Nu te duci, mă, omule, nu vezi că era portocaliu dinainte să ajungi tu la semafor. Și dracu, ești așa nebun și tu. Dracu, zici că sunteți nebun, bă. Mersi. Vezi ce băiat bun. Nu știu, aveam o mașină și... O mașină, da. Doamne. Rușine! Am înțeles, acum se explică de ce așa. Aici era dragă. Aoleu, de când vă caut. Dintr-o parte, așa, dintr-o rână, precum și după care puteți vedea, și după aia autovehicule, bineînțeles. Ce vreau să vă spun, dacă n-ați înțeles, și sunt sigur că n-ați înțeles, vreau să vă spun că vă mulțumesc că am mai trecut încă un prăguleț de 1500 de omuleți dragi, și în acest loc pitoresc v-am adus aici pentru că vreau să vă spun să nu vă supărați în momentul în care să spunem că treceți cu mașina sau treceți pe trotuar cu iubita, cu bunica, cu cine treceți voi, să nu vă supărați că nu v-am văzut sau nu v-am salutat. Uite, bă, ce s-a ajuns și ăsta. Nu m-am ajuns, tată, că n-am de ce să mă ajung. Una la mână. A doua la mână sunt foarte concentrat la trafic, pentru că sunt un milion de tâmpiți și de nebuni și, da, să nu le zicem pe nume, le zicem profesioniști. Și vreau să fiu atent, vă dați seama, nu este ceva cu intenție, nu mă fac că nu vă văd, nu v-am zis, nu e cu intenție. Și tot ce vreau este să, în caz de ceva, nu știu, nu vă supărați, tată, bă, nu m-am văzut, asta era concentrat, am întors capul, poate am clipit în clipa aia când tu mi-ai făcut cu flash-urile sau ai ridicat mâna în mașină. Cine naiba să uite într-o mașină? Foarte rar văd, nu știu, să fie mâna așa exact în parbriz și să faci cu mâna, altfel n-am cum, doar v-am zis, cine știe cum, nu știu. Și vă dați seama că oricum trecerea e mult prea rapidă, n-am cum să vă văd. E trecerea mult mai rapidă, e prea rapidă. Iar pentru motocicliști, fraților, lăsați-o mai încet. Ce aveți, fraților? Nu asta este motociclismul. De câte ori tu la televizor auzi un motociclist s-a dus pe lumea cealaltă. Sau a rămas legumă cu coloana ruptă. Sau cu, nu știu, ce aveți, bă, tată? Voi chiar nu înțelegeți că motociclismul nu este viteză? Nu înseamnă viteză?
Uite asta, tată, înseamnă motociclism. Exact ce vă arăt eu vouă aici. Asta este motociclismul, tată. Pa, du-te tu!